Să crezi așa ceva. Recent a avut loc un miracol infrastructural uimitor în India. Angajatorul a investit sute de mii de dolari pentru a contracta cea mai renumită echipă locală de ingineri pentru a înlocui și repara o cale ferată sever avariată. Această echipă de ingineri a finalizat întregul proiect de reparație într-o singură zi, iar calea ferată și-a reluat rapid operațiunile. Această cale ferată avariată a fost cândva un punct de congestie pe o linie de transport importantă din India. Din cauza anilor de neglijare și a condițiilor meteorologice aspre, deteriorarea șinelor s-a agravat sever, afectând siguranța trenurilor și eficiența transportului. Pentru a preveni accidentele ulterioare și a asigura o funcționare lină a căii ferate, trebuia să se efectueze reparații de urgență. Astfel, s-au investit sume substanțiale în acest proiect și echipa de ingineri a primit resurse ample. După primirea sarcinii, echipa de ingineri a început imediat planificarea și pregătirea detaliată. Ei nu doar că au pregătit toate materialele și echipamentele necesare în avans, dar au și elaborat un plan de construcție precis pentru a asigura finalizarea sarcinii într-un timp scurt. Fiecare membru al echipei de ingineri a trecut printr-o pregătire riguroasă și avea experiență vastă în reparații. Ei au colaborat eficient la fața locului, demontând rapid vechea cale ferată, instalând noua cale ferată și efectuând testele și ajustările necesare. În timpul acestui proces, membrii echipei s-au confruntat cu provocări tehnice complexe și au trebuit să finalizeze fiecare pas eficient într-un timp limitat. În ciuda presiunii și provocărilor imense, această echipă de ingineri, cu abilitățile lor excelente și execuția remarcabilă, a completat această sarcină descurajantă într-o singură zi. Restaurarea căii ferate nu numai că a adus un mare avantaj transportului local, dar a stabilit și un nou standard pentru nivelul infrastructurii din India. Această realizare uimitoare dovedește fără îndoială capacitățile puternice ale Indiei în construcția infrastructurii și evidențiază profesionalismul și eficiența echipei locale de ingineri. Succesul acestui proiect nu este doar o victorie tehnică, ci și o mare apreciere a abilităților și lucrului în echipă. În concluzie, acest proiect rapid de reparație a căii ferate este cu siguranță o premieră strălucitoare în domeniul infrastructurii din India. Ce părere ai?